Bună seara la toată lumea! Hai să preparăm o ciulama cu pui și cu ciuperci. Este o bunătate. Pentru asta avem nevoie 250 de grame de piept de pui. Eu l-am fiert deja. 500 de grame de ciuperci tăiate feliuțe. O ceapă verde și 4 căței de usturoi zdrobiți. O ceapă normală. 150 de grame de smântână și mărar proaspăt tăiat, 2 linguri de făină, 500 de ml de lapte, ulei, sare și piper. Hai să-i dăm drum. Punem tigaia la foc, o încingem bine, adăugăm uleiul, ulei de măsline. Acum că uleiul este încins, adăugăm și ceapa. Ocălim timp de 2 minute, da? Acum, după ce am călit ceapa, adăugăm ciupercile. Le vom lăsa la călit până se duce absolut toată zeama care și-a lăsat-o, da? Acum, cele 2 linguri de făină, adăugăm treptat lapte și le mixăm, da? Trebuie să se facă ca o pastă. Cam așa trebuie să fie, da? Acum, după ce s-a călit ciupercile, s-a dus aproape toată zeama, adăugăm puiul. Ceapa verde și cu usturoiul. Usturoiul este aici, uitați, zdrobit. Amestecăm bine. Și le mai lăsăm 2 minute, da? Acum, după ce au trecut cele 2 minute, adăugăm laptele. Compoziția făina și cu laptele. Smântâna și cu mărar. Le vom lăsa pentru 15 minute, da? Am pus și 2 mămăliguțe. Când e aproape gata, adăugăm sare și piper, după gust. Au trecut aproape cele 15 minute. Este gata. Vom opri focul. Cam așa arată. Hai să și gustăm. Să avem poftă. Foarte bună.